Top 5 zodii romantice. Te numeri printre ele. Romantismul este o artă pe care o stăpânesc cu adevărat doar câteva zodii. 5. Capricornii pot părea reci la început, dar surprind partenerul cu momente și gesturi speciale. 4. Taurii, deși tradiționaliști, sunt romantici, incurabili și fideli, impresionând cu cine romantice și cuvinte siropoase. 3. Balanțele trăiesc pentru dragoste, făcând orice pentru fericirea partenerului, dar așteaptă reciprocitate și pot deveni dezamăgite dacă nu o primesc. 2. Racii, discreți la început, cuceresc treptat cu gesturi mărunte, dar pline de emoție, precum mesaje de iubire și surprize nocturne. 1. Peștii, sensibili și dedicați, se remarcă prin gesturi romantice grandioase, precum călătorii și plimbări cu barca, dorind o poveste de dragoste de neuitat.